Salutare tuturor, numele meu este Andrei și n-am mai postat un videoclip de foarte mult timp. Din păcate am rămas fără contul de Roblox. Uitați, acesta este noul meu cont de Roblox. Nu mai am Roblox, sunt falit. Și dacă uitați, o să vă arăt 3 skin-uri de ale mele pe care le am singurele. Și sper să mi le reiau, adică sper să am cât mai curând Robux. Da. O să trebuiască să economisesc. Cam acesta este skin-ul meu de Crăciun. Dacă mă întâlniți. Blondul. Acesta. Și green. Cine e asta, mă? Bă, belitule mic, ce ești? Bun, haideți să vedem ce s-a mai întâmplat. Hai să vedem. 10. Tom. Bun, hai să mergem la școală, că e ceva acolo, rochiță și topic. Ce e acolo, oare? Pam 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 pam. Da, ci la 10 not, ci la 10 pm. Cred că acesta este băiatul cu care trebuie să vorbim, nu? Hai să încercăm. Nu. Bun. Văd că nu prea vrea să vorbească băiețașul ăsta, care e foarte enervant și nu mă duc nicăieri. Ce mașină elegantă, parfumată. O să o bag în școală de nervi, că nu mai am Robux. Da, am rămas fără Robux, nu mai am. Gata. Bă, am intrat cu mașina în mall. În școală, doamne. Hai să facem un pic de troll. Nu, gata, ieșim de pe server. Ieșim de pe server. Nu. Gata, ieșim de pe server. Ok, bun. Cam atât cu acest episod. Ne revedem pe data viitoare. Pa. Și dacă vreți să îmi dați friends, vă rog să-mi dați sau îmi dați comentariu. Dacă vreți. Și la genul de abonați facem live, că numai la atâta pot. Pa.